Eu sunt Dragoș, astăzi să filmăm un nou episod. Eu, așa, am să mă pregătesc să am un meci de MMA. Uitați cum sunt ochii astăzi, m-am bătut cu un copil Avram. Nu Marghita, dar MMA. Și am zis hai să mă pregătesc. Săptămâna viitoare în 23 să am un meci de MMA. Doresc să vă zic, să mă susțineți, am să vă zic linkul în descriere. Ediția 4, ediția 3, cum a fost săptămâna trecută. Și acum să punem, să ne pregătim. Avem aici un stativ dintr-un bar de suc. O să pun telefonul în acest stativ. O să pun telefonul aici. Aici am un sac de grăunte mare. Am să mă întâlnesc pe sacul acesta. Astea sunt mășile mele, care vine pe Elo. Da, fără iubita mea, n-am putut edita săptămâna asta, am fost mai mult pe la iubita mea. Dar alaltăieri am făcut acasă, că m-am întâlnit cu Teo. Am fost cu prietena mea în oraș. Însă maică mea și a zis că să mă cu programul iubita mea la atunci. Și hai să începem. O să mă bat cu Alex. Vă zic eu linkul. Haideți să încep. Hop! S-a îmbutat telefonul. Oare de ce? Oare de cum? Oare de ce? Și oare de ce? Eu nu l-am îmbutat. Am să pun telefonul în această zonă. Sper că filmează. Aici este sacul și dau. Și BAM! Bun, astea sunt mânușile. Să las să iau stativul cu mine. Și, cum vă ziceam, am să luptă de MMA. Hai, să scrieți în comentarii. Și în 26 o să fie un Q&A. Să scrieți în comentarii. Am mutat camera. Sper că s-a audat. Am mutat! Să las, la revedere! Bye bye.